Aici suntem, am muntele mic. Hai, dați-vă, bă! Nebunat! Era să dea peste mine. Hai, mă, frere! Hai, Diana! Hai, mă! Rupe-i fâșul! Uite-l pe acolo. Hai, ia-s fain. Acolo să-i Haide, copii! N-ai treabă, că știu eu ce știu. Hai, mă, ne-l luăm și noi. Ăștia vin la cabană. Bă, dar nu văd nimic pe asta să-mi bag pula mea. Du-te tu, urcă! Ia uite. Uai, uai, uai! Du-te, pui mei. Cum face? Asta-i planul de urcă. Ce fain e, du-te, pui mei. Hai că eu mă dau acum cu asta în mână. Gata, poate să vină oricine. Eu mă dau așa cu asta, cu filmarea. Filmezi? Da. Hai, Mă las să mă dau în față acolo. să și eu vreau. Hai. Hai, grație. Hai acum că filmezi. Hai toți. Nu mai pot! Da, stai aici. Hai, dă-mi. Hai, dați drumul. Hai, să-mi Da, s-a filmat. Hai că opresc. Gata, a Hai, fost. Daienuș! Hai! Nu vreau. Lasă-o că să Hai, grăsuța! le băi. Ia uite pe cane, uite pe bucătar aici. Hai, închide și mai filmezi după aia mai o dată. Dă-i să vezi. Oi. Am înjurat, mă, băgăm ea